Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Să mergem puțin în cartea Judecător, unde suntem, unde studiem și să citim din nou acel context. Oh la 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 la. Dumnezeu să mă ajute să merg pas cu pas într-un mod care să-ți fie de folos și să fii zidit. O, Doamne, ajută-ne să citirea cuvântului Tău, meditarea cuvântului Tău, să ne zidească, să ne transforme, să producă și pocăință, să producă și zidire și credință, ca să acționăm pe acest pământ pentru slava Ta. Amin. Deci, în Judecător 14 citim la versetul 10. Să revedem puțin ce se întâmplă aici. Tatălui Samson s-a coborât la femeia aceea și acolo Samson a făcut un ospăț, căci așa făceau tineri. Cum l-au văzut, au poftit 30 de tovarași care au stat împreună cu el. Samson le-a zis: am să vă spun o ghicitoare. Dacă mi-o vei ghici în cele 7 zile al ospătului și dacă o veți dezlega, vă voi da 30 de cămași și 30 de ani de schimb. Dar dacă nu veți ghici, să-mi dați voi 30 de cămași și 30 de haine de schimb. Ei au zis: spune-ne ghicitoarea ta să o auzim. Și el le-a zis: din cel ce mănâncă a ieșit ce se mănâncă, din cel tare a ieșit dulceața. 3 zile n-au putut dezlega ghicitoarea. În ziua 7 au zis nevestei lui Samson: înduplică pe bărbatul tău să ne dezlece ghicitoarea, astfel te vom arde pe tine și casa tatălui tău. N-ați adunat aici ca să ne jefuiți, nu-i așa? Nevasta lui Samson plângea lângă el și zicea: tu n-ai decât ură pentru mine și nu mă iubești. Ai spus o ghicitoare copilor poporului meu și nu mi-ai dezlegat-o. Și el a răspuns: n-am dezlegat-o nici tatălui meu, nici mamei mele, să ți-o dezleg ție. Ea a plâns lângă el tot timpul celor 7 zile, cât a ținut ospătul. Și în ziua 7 i-a dezlegat-o, căci îl necaja. Și ea a dat copiilor poporul ei dezlegarea ghicitorii. Oprim aici. Merci, Seigneur. Înainte să împărtășesc ce vreau să te împărtășesc, aș vrea să-ți reamintesc că în Scriptură tot Vechiul Testament îndreaptă spre Hristos. Multe evenimente, relatări din Vechiul Testament e despre Hristos. Chiar cortul întâlnirii, cum era, e despre Hristos. Dar sunt spuse în pilde. Și chiar experiența unor oameni este despre Hristos, în pilde. De exemplu, Biblia zice despre Samson, care chiar ne uităm la el. Când o să ne uităm la sfârșitul vieții lui, Biblia menționează un lucru, zice: la moartea lui a omorât mai mult filisteni decât în timpul vieții lui. Și aici din nou ne trimite la Hristos, care la moartea lui a făcut mai multe pagube în împărăția întunericului decât în viața lui. Acum, nu înseamnă că tot ce este legat de Samson trimite la Hristos. Înțelegi ce vreau să zic? Deci avem oameni care în anumite împrejurări, în anumite momente ne trimit la Hristos, dar nu înseamnă fiecare moment din viața acestui om ne trimite la Hristos. Da? N-am înțeles? Ok. Aici avem o imagine frumoasă a unei soție care vine la soțul ei
ca el să-i dezlege ghicitoare. Pildă, enigmă. Nu ți amintește ceva? Gândește-te un pic. O mireasă care vine la mirele, ca mirele să-i explice ce a zis în public, dar în secret ca mirele să explice ce înseamnă ce ai spus. Ai. Te gândești la ceva? Ți-a venit deja? Unde mă duc? Ok, hai să mergem la un text să mergem în Evanghelie. Matei 13, versetul 10. Ucenicii s-au apropiat de el și au zis, de ce le vorbești în pilde? Iisus le-a răspuns, pentru că vouă v-a fost dat să cunoașteți tainele împărăției cerurilor, iar lor nu le-a fost dat. Hai să citesc Marcu 4, Marc 4, 34. Zice așa. Nu le vorba deloc fără pildă, dar când era singur la o parte, lămura ucenicilor săi toate lucrurile. În franceză zice, le explica toate pildele. Când era singur cu ei. Uite, Marcu 7 cu 17. Aș vrea să vezi asta din Scriptură. Dar după ce intra în casă, când era departe de norod, ucenicii lui l-au întrebat despre această pildă. Ai. Samson a spus o pildă. Dar când era singur, departe de tovarașii săi, când soția lui era departe de poporul ei, când era singur împreună, în intimitate zicea, spune-mi ce ai spus, ce înseamnă? Și Samson i-a dezlegat pildă. Dar aș vrea să vezi un lucru aici. Suntem chemați la o relație de dragoste. Dar fără intimitate, fără să stăm departe ca să fim singuri cu El, nu există relație cu adevărat. Relație înseamnă a sta singur cu El. Nu există relație fără intimitate. Și Dumnezeu are multe lucruri pentru noi, dar de multe ori trecem pe lângă ele, că nu venim în locul unde El să ni le dea, și anume când suntem singuri cu El. Arată-mi un om din Scriptură care a fost aproape de Dumnezeu, care nu a stat deoparte de toate lucrurile ca să stea singur cu Dumnezeu. Arată-mi unul singur. Nu există. Am citit Biblia asta, nu există. Despre Moise, despre Ilie, despre Domnul Iisus, despre Petru, tot o să vezi momente unde stau departe. Stau într-un loc izolat pentru a sta singur cu Dumnezeu. Viața creștină e o relație de dragoste. Cum putem să zicem că suntem mireasa lui Hristos, dar nu există timp singur cu El? Nu vezi că este o înșelăciune?
Iar când erau în casă, când erau deoparte, când era singur, veneau și le întrebau, spune-ne, ce înseamnă ce ai zis? Nu există relație fără intimitate. Trebuie să existe momente unde ești singur cu Dumnezeu, unde stai departe de totul pentru a fi singur cu El. În acele momente, mirele descoperă taine. În acele momente, mirele dă partea cea bună care nimeni nu poate să-ți ia. Sorile lui Lazar au primit pe Domnul Iisus. Una era ocupat cu treabă, una a stat la picioarele lui. I-a acordat atenție și timp. I-a ales partea bună, deși ambele l-au primit în casă. Deci putem să fim Marta sau Maria, din acest punct de vedere. De aceea, trebuie să veghem totdeauna că acest timp singur cu El nu ne este furat. Nici măcar de lucruri bune cum sunt treburile casei. Dumnezeu să te binecuvinteze.